Este foarte important să faci pașii necesari în ordinea în care ei sunt făcuți, astfel încât să nu fii nepregătit. Cred că asta este principalul lucru la care țin. Sunt convinsă că în momentul în care mă voi simți pregătită pentru o treaptă sau alta, da, fără rușine o voi aborda, sau fără temeri o să o abordez. Dar haideți să luăm lucrurile așa, încetul cu încetul, și să sperăm spre bine, bineînțeles. Da. Deci să le luăm încetul cu încetul și să sperăm spre bine. Stimații telespectatori, dragi ascultători, după cum bine știți, la PDL moda era cu doamna blondă și cu breton. Nu se mai poartă. Acum, după câte vedeți, castaniu și brunet. E o modă, iată, lansată de aici, de la Tronul Severin. Sperăm că va prinde și că va fi îmbrățișată și de restul țării, pentru că măcar într-un lucru să dăm și noi tonul. Aici, pe partea dreaptă. Pe partea stângă rămâne cum a stabilit. Nu, vorba lui Petrețuță. Cu stânga nici cruce nu poți să-ți faci, dacă vite să conduci o țară. Soluții, credeți că ar fi pentru revigorarea economică a județului? Mai trebuie și cineva care să le aplice. Așa cum se prefigurează acum noul Partid Național Liberal prin unirea celor două partide atât de cunoscute și atât de puternice chiar până acum, PNL-ul și PDL-ul. Credeți că după ce Klaus Iohannis a câștigat președinția României, noul partid format poate să acceadă la guvernare mai devreme de sfârșitul anului 2015? Normal. Dacă poate? Da. Sigur poate, pentru că... Și este pregătit să o facă? Eu zic că da. Bine, lucrurile astea se întâmplă, sunt niște care nu le controlăm noi, dar cred că dacă este cazul, sigur în cele două partide care au devenit unul acum, sigur, și dacă se vrea, dacă mergem pe aceeași idee a președintelui Iohannis, să facem lucrurile bine și... Deci să transformăm România lucrului bine făcut. Bine făcut, da. Sunteți încrezătoare în forțele acestei formațiuni politice? Eu da. Altfel nu mă activam. Da. Să încerc. Deci acum mi se pare că e momentul și că toată lumea vrea. Acum, la nivel local și pe cei din PNL pe care îi cunosc eu, am toată stima pentru ei, cel puțin cât îi cunosc din privat sau din întâlnirile astea de grup. Deci, sunt toate premisele, mai departe de noi. Doar de noi și de populația care, să sperăm încă o dată, pentru totdeauna s-a săturat de minciuni. Doamna Claudia Guțulescu, când ajungeți la guvernare? După cum bine știți și dumneavoastră, există două variante, ori 2016, ori mai devreme. Acum, bineînțeles că... Dar dumneavoastră cum v-ați dorit? Acum mă puneți așa un pic într-o situație incomodă, pentru că este pe de-o parte acest val de simpatie de care se bucură partea de dreapta a politicii, da, noul partid care s-a creat acum, beneficiază, de ce să nu o spunem, în urma evenimentului care s-a produs în toamnă, beneficiază de un val de simpatie care ar putea, prin anumite sau în anumite condiții, să-i ofere accesul la guvernare. Pe de altă parte, există tentația unei guvernări legitime, ca să zic așa, asigurată de către un vot democratic în 2016, care, iată, nu este atât de departe pe cât ni se pare. Ambele variante sunt fiabile în momentul de față. Probabil că se va lua cât de curând o decizie din acest punct de vedere la nivel național și atunci vom discuta poate la o altă emisiune pe larg despre această temă. Asta deja e o provocare. Desigur.
din punct de vedere al discuțiilor care au avut loc astă seară, într-adevăr, realitatea nu arată grozav. Din punct de vedere economic și industrial, pe cum am spus, suntem la pământ. În schimb, cred cu foarte mare hotărâre faptul că tot ceea ce lipsește este un management adecvat pentru îndreptarea acestei situații. Adică sunt convinsă că dacă se va vrea, se va putea. Nu trebuie decât să se canalizeze niște eforturi în anumite direcții și atunci lucrurile se pot nu rezolva de tot, că până la urmă nici nu suntem, nu e nimeni, știu și eu, vreo divinitate să facă, dar se pot îndrepta lucrurile și se poate ca situația să devină un pic mai roz dacă se va vrea și dacă se va voi, eu știu, lucrul acesta în viitorul apropiat. Da. Depinde întotdeauna de oamenii care au acces exact. La putere, pentru că omul sfințește locul. Exact. Mi-aduc aminte până acum 3 ani de zile că problemele pe care le întâmpinam în acest județ și în acest municipiu erau acelea că circulația îngreunată de faptul că sunt șantiere peste tot. De 2 ani și ceva nu mai sunt nici șantiere, s-au terminat de tăiat și panglicile la investițiile care au fost demarate acum 4-5 ani de zile, nu se mai pot face momente festive decât dacă se inaugurează același lucru de 3-4 ori. Știți cum era și la nivel național când se tăiau panglici din kilometru în kilometru pe drumurile astea care se construiau. Mă rog. Deci rămân la părerea asta că omul sfințește locul și că dacă vom avea parte de oameni bine găsiți care să candideze pentru anumite funcții, pentru anumite posturi, atunci și populația îi va alege. S-a văzut că nu se mai poate face ce s-a făcut până acum cu ducerea oamenilor cu arcanul la vot, cu fel și fel de mișmașuri dintre astea venite de pe alte meleaguri și implementate aici. Și oamenii sunt conștienți de ceea ce au nevoie și că până la urmă, în ciuda tuturor pomenilor electorale, ei fac ceea ce cred că e bine pentru ei. În marea lor majoritate, sigur că mai avem și altfel. Dar pentru cele nefăcute să plătește. După cum se vede, în fiecare zi vedem în mass media națională că nu-i slăbește justiția deloc pe cei care au făcut prostii. Revenind la treaba din, nu că am fi epuizat vreodată subiectele despre ceea ce se întâmplă la nivel local, nu pot fi epuizate. Spuneți în ce credeți că va urma în Franța, în Occident, după ceea ce s-a întâmplat astăzi, după ce au fost uciși atentatorii de acum 2 zile și de ieri, după ce a fost lichidat practic focarul generator al acestor evenimente. Credeți că va urma o escaladă a violențelor de acest gen, o răzbunare a populației, o recrudescență a sentimentelor anti-musulmane, pentru că asta e speța de acum. Pe de altă parte aud că și populația evrească din Paris începe să plece de acolo, să-și închidă afacerile și să plece. Ce credeți? Cum vor evolua lucrurile, doamna Roman, din punctul dumneavoastră de vedere? Referitor la populația evrească din Paris, nu cred că pleacă de ieri, am început, că de ieri 2 zile scrisile astea, poate pleacă din cauza supertaxelor care sunt în Franța. Și aplicată de Holland, care este de? Mâna stânga. Cealaltă. Da. De mâna cu care nu-ți poți face corci. Da. Nu știu ce cred, știu doar ce sper. Sper că, dincolo de emoțiile astea de acum și de așa, va câștiga bunul simț și înțelepciunea proverbială poporului francez și nu numai poporului francez. Doamna Claudia Guzu, sunteți Charlie? Oui, je suis, ca să zic așa. Da, pentru că m-am născut nu în Europa, pentru că împărtășesc valorile fundamentale ale unei civilizații europene care datează de mii de ani și una dintre aceste valori fundamentale este libera exprimare și dreptul la liberă exprimare.
Și toleranța, cred eu, că mai înainte de libera exprimare. Cred că francezii ar fi printre ultimii care ar putea fi acuzați de lipsă de toleranță, dat fiind faptul că, ia că la ei, în Grânogradă, se află un număr impresionant de tot felul de nații și naționalități. Adică eu nu cred că, probabil că din cauza asta se și confruntă astăzi cu problemele cu care se confruntă, pentru că au dat dovadă de o foarte mare toleranță în ceea ce privește primirea în casa lor a acestor oameni. Cred că există o diferență fundamentală, dincolo de motivul sau de, știu eu, actorul care a prins chibritul acestor tensiuni din ultimele zile, cred că există o diferență fundamentală la nivel de sistem de valori între populația europeană sau occidentală și populația care vine din zona respectivă și care în ultimul timp s-a înrolat din ce în ce mai mult în astfel de ideologii de tip extremist. Pentru că problema mea sau a francezilor sau europenilor care, iată, protestează în ultimele zile nu este împotriva musulmanilor și a religiei de acest tip. Este împotriva extremiștilor care provin din rândul acestor oameni și a extremiștilor care nu înțeleg nici după generații trăite în Franța, pentru că unul dintre atentatorii de acum două zile este un băiat, că destul de tânăr. Da, așa? Cel de 18 ani care a fost șoferul mașinii, nu? Și cel de 20 și ceva. A fost crescut, născut și crescut în Franța, iar scopul lui a fost să ajungă la 18 ani să se angajeze, să-și strângă bani cu care s-a dus în Yemen, unde a participat la un curs de specializare în acte de terorism. Un curs de specializare, citiți ghilimelele, de rigoare. Adică acest om a trăit 20 de ani în Franța, a strâns bani munciți în Franța ca să se ducă în Yemen și să învețe cum să-i împuște pe francezi. Și cred că aici avem parte de o problemă. Oamenii aceștia nu se integrează. Citeam undeva zilele trecute faptul că nu sunt singura populație, adică au existat de-a lungul timpului italieni care s-au integrat în Statele Unite și care la prima generație și a doua generație au fost o nație de sacrificiu pe teritoriile respective. Au primit același botez, ca să zic așa, în societățile respective, ca și toate celelalte nații care s-au mutat. Sud-americanii, știu eu, ziceam italieni și așa mai departe. Ei, ideea este că există un sistem care spune că prima și a doua generație de imigranți sunt de sacrificiu și primesc botezul în societățile respective, dar de la a treia generație încolo se presupune că ar trebui să se integreze în sistemul valorii și social, da, și economic al statului respectiv. Iată că acest lucru nu se întâmplă în ceea ce îi privește pe musulmani. Dimpotrivă, au venit în casa europeană, ca să zic așa, și au început de la mici retușuri pe care au vrut să le facă la lucruri pe care le cer din ce în ce mai mult. Ei au parte în Franța, de exemplu, de conducere la nivel local. Au comunități întregi care sunt conduse de către ei și locuite majoritar de către ei. Adică au avut parte de toată înțelegerea din acest punct de vedere. Și ea că totuși nu se integrează. Da. Și așa asta de final m-a făcut praf. Dar să aibă vreo legătură și toate teritoriile colonizate de ei? Categoric, da. Că făia foarte mulți care i-a primit Franța cu mâna, cu brațele deschise. I-a și chemat? Ca un județ al Franței, Tunisia, și poate să vină fără viză și poate să stea și poate să... Pe algerieni au luat și din compasiune, dincolo de faptul că a fost teritoriul lor, dincolo de faptul că au lăsat urmașii administrației băștinașe implementate de francezi, după aceea Algeria, transformându-se în jamahirie socialistă, i-au primit ca și refugiați, ca și azilanți politici. Și mă rog, o serie întreagă de lucruri pe care vă promit că o să le dezbatem cu altă ocazie, pentru că nu o să vă vină să credeți, timpul alocat emisiunii noastre a expirat deja de vreo două minute, dar cerem îngăduința colegilor din regia de emisie, pentru că vă spun, emisiunea pentru mine a fost una interesantă. Niciodată n-am avut amândoi invitații de genul feminin. Adică, sigur că vă știu, sunteți intuitive, sunteți precise, sunteți exacte, sunteți, dar nu știam cum sunteți într-o discuție de genul acesta. Am aflat acum, mă bucur că v-am invitat pe amândouă odată, deci, stimați telespectatori, așa cum vă spuneam, blondul nu, acum și atent și brunet. Asta este
Emisiunea se încheie aici, vă mulțumesc pentru participare, vă promit că o să vă mai chem și o să abordăm și alte subiecte acum. Deja știu cum gândiți și în ce direcție vă îndreptați opțiunile, aspirațiile, visele până la urmă. Dincolo de faptul că am să-mi iau la revedere de la dumneavoastră, de la telespectatori și de la ascultătorii radio-televiziunii Galaxy, urându-vă weekend plăcut, am să vă cer îngăduința să le oferim împreună celor care ne urmăresc o baladă după albumul formației Blue Magic Crew, pentru că suntem la început de ianuarie, pentru că sărbătorile de iarnă au trecut. Să rămânem în nostalgia baladei Ultimului Pahar. Vă mulțumesc încă o dată, vă doresc weekend plăcut, oameni buni, ne revedem miercuri seara la aceleași ore 21 aici la Radio Televiziunea Galaxy. Se întâmplă și lucruri care nu țin de voința sau de puterile noastre. Fiecare dintre noi trebuie să avem un act de identitate. Deci e vorba despre un buletin de credință. Ce să vă fac, doamnă? Ați ales un primar gagicar și ține în primărie un inginer bețivan. Și cu asta m-a lămurit. Am ceva emoții firești pentru un om care lucrează de atâta timp în media. Nu pentru faptul că m-ar copleși problemele care ne copleșesc pe toți, m-ar copleși pe mine în mod special, ci pentru faptul că după 3 ani și jumătate revin în postura de realizator de emisiuni TV. Ce să-mi fac? Că spun adevărul, n-am dreptul să spun adevărul într-o țară liberă în democrație. Domnul secretar spune că nu are fondul să instruiască o persoană. El de 3 luni de zile spune că se instruiește dânsul personal. Emisiunea va fi una de actualitate, de implicare socială, civică, economică și politică.